Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Stai aici cu căței. Aici e Luna. Aici e Zara. Și aici am un câine nou, dar nu e a meu. Și Linda este aici. Hei! Linda este aici. Ce să le aduc? Să le pun, pupa. Imediat ce ară mâncare, trebuie să le spăl pe aici. Ca ploațitul. Și aici nu știu ce Dumnezeu să le fac curat. Și asta vreau să-l împart din nou așa, în două țarcuri. Cel mai probabil va fi împărțit din nou, tot așa, în două țarcuri. Și aici voi mai face eu încă o poartă. Și va veni așa pe două părți, cum ar veni. Dar pentru asta voi fi nevoit să sparg chestia asta din beton, să scot stâlpul ăsta pe mai înalt. Taci, mă! Să scot stâlpul și să-l mut mai aici, mai la mijloc, așa cum ar veni. Și aici să scot stâlpul ăsta și să-l mut mai așa jos. Tu-și ceapa mătii. S-a urcat pe mine cu noroi. Dă-te de aici, dă-te că ești proastă, pleacă de aici, pleacă Luna. Proastă și tare pe mine, pleacă, n-auzi. Voi încerca să îi țin numai pe boabe câinii, pentru că au avut niște probleme. Îs murdar pentru că aici am nisip jos cu pământ amestecat și na. Se murdăresc foarte ușor. Și aici mai am căței din coace. Am 5 căței, dar nu sunt ai mei. Și mai am pe Max afară aici, pe Rexus era tot pe aici. Mai am încă un cățel mic. Asta, care stă liber. Hai! Da, și cam atât aș fi de la acesta. La revedere. Dacă vă plac filmele mei, scrieți în comentarii. Taci, mă! Scrieți în comentarii, dați un like, un share și un subscribe.